Bela, hai la moșu, hai. Beluța. Beluța. Bela. Eu plec acasă, gata. Ciao, am plecat acasă, ciao. Ciao. Nu-i voie, vino aici. Nu-i voie, sunt oameni și muști. Nu-i voie acolo. Beluța, vino aici, vino aici. Hai, tata. Șezi, tata. Șezi, tata, șezi. Șezi. Șezi, șezi. Bravo, fetiță. Bravo, cu minte, fetiță. Șezi. Nu-i voie.